da, de poporul român. Cel care plătește întotdeauna, până la urmă, toate aceste pagube. Așa plătim și măștile luate la suprapreț, mănușile luate la suprapreț sau echipamentele medicale la suprapreț furnizate de firmele agreate de servicii sau controlate de servicii care au contracte, iată, non-stop și greu de estimat acum la ce valoare se ridică cu spitalele din România. Am aflat că DNA-ul a deschis dosare penale pentru 33 sau 35 de cazuri. Da, despre asta vreau să vă întreb. Care este situația, mai ales că străinul Cercel și doctorul Arafat au cerut la un moment dat imunitate pentru aceste achiziții făcute pe timp de criză. Acum, nu știu dacă ei personal s-au implicat în asemenea achiziții. Mi s-ar părea cel puțin dubios ca tu, din poziția pe care o ocupi, să te ocupi și de asemenea mărunțișuri, pentru că în fond ar fi niște mărunțișuri. Cei doi ar fi trebuit să coordoneze strategiile în domeniu, nu să se implice în cumpărarea de măști. Să fim serioși. Dacă au făcut așa ceva, din start e ceva dubios la mijloc. Dar n-am obținut niciun fel de date cu privire la numărul firmelor implicate în aceste dosare, la numărul de persoane implicate în aceste dosare și așa mai departe. Mi-e teamă că pe măsură ce vor avansa cercetările vom avea ca în povestea 10 negri mititei, adică o să scadă din ce în ce numărul, pentru că o să intervină ceea ce se numește într-o astfel de operațiune brațul de protecție. Există două tipuri de braț de protecție al unor afaceri oneroase. Cel politic și cel, să zicem, ocult, care vine din sfera serviciilor sau instituțiilor de forță din România. Fie că ești nepotul unui mare oficial din servicii, cum e cazul unui nepot al lui Coldea, care la un moment dat a fost asociat cu Vivian Trading, firma lui Dracea, în construirea și în reabilitarea Spitalului Județean Ilfov. E vorba de un nepot al generalului Coldea, da? Fie că există un braț de acoperire politic, deci la nivelul guvernamental ești o persoană agreată pentru că ai sponsorizat partidul care a câștigat alegerile, a impus guvernul și așa mai departe. Dar cel mai de temut, în opinia mea, sunt aceste firme pe care nu le poți cunoaște, nici nu știi de unde au venit, cine sunt respectivii care câștigă licitații după licitații. Tu te chinui de bună credință cu caiete de sarcini, să calculezi ce ai putea să realizezi din acel caiet de sarcini, ce nu, dacă îți convine sau nu, să te străduiești să concurezi de bună credință pentru obținerea unui contract și când încolo el este deja luat dinainte de a fi postat. În cazul acestor încredințări directe. Vorbeați de brațul acesta de protecție care intervine atunci când trebuie aplicată legea. Pe vremea când lucrați ca și consilier pentru acțiunile acestea anticorupție. Erau foarte mari presiunile și atunci. Pot să vă spun că existau foarte puțini procurori și polițiști de încredere, ca să zic așa, care nu erau fie controlați politic de către PDSR-ul de atunci și pentru că ei proveneau, vrând nevrând, dintr-un sistem care îi angajase, îi promovase și așa mai departe, fiind noi a trebuit să lucrăm practic cu oamenii fostului regim, pentru că nu te poți apuca peste noapte să scoți din buzunar procurori și polițiști și așa mai departe. Și asupra acestora se exercitau foarte mari presiuni. Exista pe vremea respectivă un serviciu de informații în penitenciare, ulterior acest SIPA, da? Care exercita presiuni asupra deținuților arestați, de pildă în operațiuni de contrabandă, să declare
că în respectiva operațiune au fost băgați Dorin Marian, consilierul pe probleme de securitate națională al președintelui, fiul președintelui și așa mai departe. Și tot felul de astfel de povești de care după aceea mai și răsuflau în presă și practic au dus la o intoxicare publică într-o asemenea măsură încât oamenii n-au mai reușit să discearnă ce era bun și ce era de fapt un fake în toată această luptă anticorupție din vremea administrației Constantinescu. Totuși atunci s-au reușit câteva lucruri notabile. Prima și cea mai puternică lovitură a fost dată de demantelarea practică a întregilor rețele de contrabandă cu țigări, alcool, operate de către mafia arabă în România, mafie controlată de PDSR prin Doru Ioan Tărăcilă și de către Serviciul Român de Informații și așa mai departe, acoliții ai lor. Și toate acestea n-au mai putut funcționa. Dar, practic, după 2000, revenirea lui Ion Iliescu la putere a însemnat revenirea acestui sistem. Îmi amintesc că i-a și grațiat pe cei condamnați pentru fapte de corupție în perioada Constantinescu. Majoritatea celor 33 de generali din serviciile secrete care fuseseră trecuți în rezervă, mulți dintre ei în baza unor asemenea afaceri oneroase la care participaseră, fie au revenit în funcții și chiar pe grade mai mari au fost avansați de către Ion Iliescu, au primit funcții chiar mai importante unii dintre ei, fie, au rămas la pensie nu din alte motive decât cele legate de vârstă. Vă pot da aici un exemplu concret. De pildă, unul dintre cei retrași pe linie moartă în vremea administrației Constantinescu era colonelul Marian Ureche, care era profesor la Academia Națională de Informații, cu gradul de colonel. El a fost implicat alături de Doru Ioan Tărăcilă în construirea unei firme numite Argirom, care controla în vremea embargoului impus Iugoslaviei tot comerțul cu combustibil, contrabanda cu combustibil pe zona Clisurii. În față era scos un tânăr din Caransebeș, dacă nu mă înșel, Iosif Armaș, care a fost și deputat PDSR la un moment dat și era administrator al acestei firme, în spatele căreia se afla, după cum am spus, fostul ministru de interne Tărăcilă și cu acest colonel din SRI, Marian Ureche. Firma aceasta, Argirom, a cumpărat până și creanțele Vietnamului către România socialistă înainte de 89, au adus mari cantități de orez din import, la fel, au făcut matrapazlâcuri pe acolo prin Vietnam, în urma cărora 2 generali din armata vietnameză au fost executați. În fine, s-au întâmplat foarte multe asemenea afaceri, dar între altele au cumpărat și distrus și băile herculane. Tot ei sunt autorii acelui dezastru. Ei bine, după 2000, Marian Ureche revine pe cai mari, cu gradul de general și șef al Serviciului Independent de Protecție și Anticorupție din Ministerul Justiției. Sistem de informații care controla activitatea procurorilor, a judecătorilor și așa mai departe, adică sub pretextul luptei anticorupție, li s-au făcut dosare cât se poate de personale, privind viața privată, da? Pentru a fi șantajați și pentru a se impune anumite sentințe în anumite cazuri. Și pentru a controla justiția. Pentru a controla justiția în ultimă instanță. A fost un sistem construit foarte eficient de către Adrian Năstase, cu sprijinul acestor persoane de genul lui Marian Ureche din SRI, dar care, iată, nu i-a folosit la nimic, că l-a moștenit Traian Băsescu. N-a apucat să-l pună, să-l rodeze prea mult, pentru că eu, fiind numit în 2005 consilier pe probleme de securitate al primului ministru Tăricianu, am redactat peste noapte o hotărâre de guvern prin care am desfințat această SIPA
și am convins-o pe doamna ministru a Justiției, Monica Macovei, de această oportunitate. A fost de acord și peste noapte am făcut acest lucru. Au fost prinși cu totul pe neașteptate de această desfințare, ceea ce a reușit să ducă și la păstrarea în integralitate a dosarelor SIPA, despre a căror soartă nu mai se știe nimic nici în prezent. Am avut de-a face și avem de-a face, evident, iată, cu adevărate rețele de tip mafiot. Da, bineînțeles. Totul îmi amintește... Securitatea constituise un asemenea sistem de tip mafiot. Înainte de 89 deja. Ca să vă dau un exemplu. În arhivele ICE Dunărea, din care am apucat să văd câte ceva, se păstrează foarte multe contracte făcute de ICE Dunărea, prin care se derulau exporturile, inclusiv de pildă de pe ramura construcției de mașini din România. Tractoarele de la Brașov sau autocamioanele de la Brașov plecând către țările arabe nu puteau să plece prin contracte făcute de către respectivele întreprinderi cu beneficiarii din țările respective. Și doar prin ICE Dunărea, care percepeau un comision de 50%. Deci din valoarea unui tractor, jumătate o lua securitatea, care exporta acel tractor. Asta a dus practic la falimentul acestei industrii și la, cel puțin în cazul Brașovului, la izbucnirea revoltelor de la Brașov din 87, pentru că pur și simplu întreprinderile n-au mai avut lichidități să-și plătească muncitorii. Oamenii au primit fluturaj de salariu în toamna anului 1987, odată ce s-a trecut pe salarizarea pe principiul producție, marfă vândută și încasată, fluturaj pe care scria 0 lei sau 5 lei sau 7 lei și așa mai departe. Iată că în mod paradoxal chiar securitatea a dus la izbucnirea revoltelor de la Brașov din 1987. Este incredibil. Și acest sistem mafiot al comisioanelor, al căpușării unui sistem economic care putea, în limitele lui, să asigure o oarecare validitate, supraviețuire regimului comunist, el însuși a dus la prăbușirea economică a regimului comunist din România. Deci, practic, chiar această aripă economică a securității, pusă de Ceaușescu să aibă ca prim obiectiv aportul valutar, a fost cea care a distrus ce mai era viabil din economia socialistă. Ca o paranteză, contabilul șef al acestui serviciu de aport valutar special a ajuns mai apoi prim-ministru al României. Este vorba de domnul Teodor Stolojan. Iată, deci, o supraviețuire a structurilor fostei securități de natură transpartinică, pentru că nu putem... Bine, pe cei mai mulți protectori ai lor politici îi găsim în fostul Front al Salvării Naționale, în evoluțiile lui ulterioare. Dar ei și-au găsit, bine mersi, în alți protectori și în restul partidelor. Mai puțin în Partidul Național Țărănesc, de aceea acest partid a și dispărut. Demolat. Păi mi-amintesc că seniorul Corneliu Coposu spunea în urmă cu aproape 30 de ani că se teme cel mai mult de situația în care la un moment dat vom avea un FSN împărțit și pe partea dreaptă și pe partea stângă. Păi asta, într-un fel, acesta a fost visul exprimat în mod clar de Ion Iliescu pe la sfârșitul lui decembrie 1989, când el, nefiind de acord cu pluralismul politic, a spus că da, vom avea pluralism în cadrul frontului. În discuția cu Tiajelnikov, cu ambasadorul RSS. Din nefericire, asta și avem, pentru că, iată, prin fuziunea cu Partidul Democrat provenit din Frontul Salvării Naționale, PNL a preluat o aripă din FSN. Acum nu știm exact în ce cuantum, cine pe cine a preluat. Am impresia că cel puțin în teritoriu e dominat de cadrele PDL-ului. Asta este cel puțin o percepție a mea. Poate asta greșesc. E o problemă internă a acestui partid, din care am plecat la momentul acelei fuziuni cu partidul condus de Traian Băsescu. Și în rest, nu prea mai avem în spectrul politic, cu excepția nou apărutului USR